Salutare tuturor! În această săptămână aproape toate corpurile astrale vor avea o influență echilibrată între bine și rău, cu excepția planetei Marte, care ne susține în planul voinței și energiei. În același timp, planeta Venus, responsabilă de confort, bunăstare și de micile victorii din viața de zi cu zi, schimbă sectoarele de viață influențate, cum interacționează fiecare semn zodiacal la alegerile pe care le avem de făcut fiecare dintre noi, vedeți la horoscop. Berbec. Căminul familial va intra în centrul atenției tale în această perioadă. Vei face unele achiziții inspirate care vor aduce o sporire a confortului pentru întreaga familie. Asta după consultări cu partenerul de viață în privința cheltuielilor. Cu toate acestea, vorbe rele vor circula la adresa ta, iar dușmani deghizați în prieteni îți vor pune bețe în roate. Taur, vei înregistra un progres în activitatea din care îți câștigi existența prin muncă. Partenerul de viață va fi alături de tine și te va susține cu tot ce ai nevoie, plus că te vei bucura și de o creștere a veniturilor. Totuși, vei avea dificultăți acasă din cauza datoriilor făcute de un alt membru al familiei, sau sănătatea ta va deveni ceva problematic pentru cei din casă. Gemeni, va trebui să alegi dacă ajuți sau nu, din punct de vedere financiar, un membru al familiei să progreseze într-un anumit domeniu. Iar această alegere îți va aduce în viitor conjuncturi de viață bune sau rele. Cu toate acestea, vei avea o nereușită în plan profesional cauzată de o problemă temporară de sănătate. Rac, veniturile tale vor înregistra o creștere semnificativă datorată sprijinului unor persoane din jurul tău care îți vor oferi soluții și oportunități de a câștiga bani prin valorificarea muncii, a inteligenței și a talentului tău. Totuși, dacă exagerezi în privința cheltuielilor pentru distracții și pentru a fi apreciat de prieteni, vei rămâne doar cu datorii. Leu, este un moment favorabil pentru distracții și relaxare. Cele mai bune opțiuni sunt ieșirile scurte la distracție la mică distanță de casă, la terase sau te poți duce la spectacole sau poți practica sport. În schimb, vei avea neînțelegeri în cuplu datorită programului tău încărcat de la muncă sau al problemelor create de un alt membru al familiei. Fecioară. Relația cu partenerul de viață poate trece prin momente bune. Asta dacă veți avea împreună scurte și dese ieșiri la distracții în care veți avea șansa să petreceți clipe de neuitat. Cu toate acestea, cei din jurul tău nu te vor aprecia deloc bine dacă vei face cheltuieli mari și extravagante pentru aceste distracții. Balanță. Se vor activa conjuncturi benefice rezultate din karma ta pozitivă sau al faptelor tale bune din viețile anterioare. Trebuie doar să ai o atitudine exemplară față de cei din jurul tău și să-ți achizi restanțele financiare. În alt context, vei primi o veste proastă legată de o petrecere sau o excursie planificată împreună cu partenerul tău în viitorul apropiat. Scorpion, în contul unor fapte bune din trecutul tău, vei avea mai multe conjuncturi favorabile la locul de muncă și vei mai beneficia de un mic câștig bănesc sau ștergerea unor datorii mai vechi. În altă ordine de idei, sănătatea ta va fi afectată de faptul că cei din jurul tău nu vor avea vorbe prea bune la adresa ta și îți vor întoarce spatele când vei avea nevoie. Săgetător, toată lumea te va aprecia foarte mult pentru modul în care îți gestionezi bugetul și reușești astfel să scapi de datorii. Cu distracțiile, în schimb, nu-ți va merge la fel de bine. O nereușită însoțită de pierderi financiare, cauzată cumva de partenerul de viață, va duce la imposibilitatea participării tale la o petrecere sau la un voiaj de plăcere. Capricorn, vei înregistra un succes într-un capitol de viață esențial pentru împlinirea destinului tău. Intuiția și inspirația vor fi motorul acestei victorii, dar și susținerea de care te vei bucura din partea partenerului va fi decisivă. În schimb, vei avea dificultăți în activitatea de la locul de muncă din cauza unei probleme de sănătate sau al unei datorii restante. Vărsător. Lucruri bune care se petrec la locul tău de muncă, dar și acasă în familie, îți vor da o stare benefică și te vei simți plin de energie și te va cuprinde o stare de optimism și vei avea astfel un moment bun pentru rezolvarea unei probleme de sănătate. În schimb, o atitudine ostilă față de un anumit membru al familiei va duce la activarea unor conjuncturi karmice nefaste. Pești, vei primi una sau mai multe vești bune legate de activitatea de la locul tău de muncă sau de starea ta de sănătate. Poate fi vorba de o avansare profesională sau de obținerea unui diagnostic corect. Cu toate acestea, escaladarea unui conflict în cadrul familiei sau la locul tău de muncă îți va aduce numai pierderi bănești. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul, prezentul și viitorul sunt strâns legate între ele printr-un lung șir de consecințe.